Dacă mă duc la ia tu telefon. Așa. Eu nu m-am. Las că-i faci. Hai că poți să-l ții. Se filmează cu direct. După ce trebuie scoate, Să văd. Nu ia și filmează, nu. Filmează tu Pe rog. internet, filmează acolo, să uită acolo pe internet, vă dă telefonul, domnule. Păi, așa, fain. Telefonul meu să-i trimite în el. Așa, du-te mai încolo. Așa, iau din față. Nu, hai pe mine. Iau din față. Aici, așa, la piept. Ia-ți mâna de acolo. Că acolo, vezi, mă, Oh! acolo dă fiecare de ea. Da? Ia și din față. Stai. Oh! De ce n-ai lăsat coda aia? Desfă coda, o țără. Oh, da, oh, oh, oh. Dă-l-am. Oh, oh. Pui și la aia din Spania să se uite la ea. Vede, țără. Ce-am? Ridică-i capul, țără. Dar nu mai merge. Așa. Oh. Da, aia poți să le primești în Spania sau aia. Le primești, uite ce calmi am luat. Nu, bă, să-l uite Lucian ce că... Lucian, a făcut pereche, Lucian. Mă vede pe mine aici. Hai să te iau și eu pe tine. La tine, doi. Ajunge. Du-i la târgu. Dar de unde? Scrie la târgu, uite orice și-o la frasa. De unde tu, Aline? Auzi, Nelusu? Scrie, uite ce și-o la fratică. Hai, salvează. Prea, și te-a